Da. Salut! Mergem furios în Hoia cu Elias. Elias zicea interesant la cameră că Mădălin e cel mai cool. Ne vedem de la Mega. Aproape ajungem în Hoia. Sunt încă vreo 15 oameni, nu știu, 15, dar sunt mulți. Gabi în spatele meu. Și da, imediat facem un pit stop la Mega. Și după da. Ultima 100 de metri. Ce părere ai? Ce să-mi ia de pe Temu? Normal. Tot în față. Care împinge bicicleta Ikea, Elias? Ce? Hai! Iar i-am dat chef, bă, dar nu mă... Stai să se dea Gabi, pișama și pe el. În sfârșit. Uai de p***. Interesant. Păi, n-au venit Dani să la boala. De ce nu lasă, adică, tatălui să vină cu ea, pentru că se face frig și prinde și moare de la frig și nu vrem să moare, Dani. Mai da mic drop-in. No! Am dat case! Da, bă! Da, mai spunem la ăla. Da, hai! Ui, s-a pornit. Deci, încercăm iară double-ul? Încercăm. Încerc eu primul, de data asta. Nu. Ba da. Pentru că eu sunt mai bun de aia. Pentru că eu dau knock-knock. Tu nu dai niciun neacne. Eu dau și sui, dau și X-up, dau și X-up. Deci nu mă enerva. Dau 360. Ce mai dau backflip când am chef. Da, bă, e foarte posibil, numai că mi-e frică după ce îl dai ce să faci. Da, nu. Ăla. E o burtă. Trebuie să-l dai super high, cred. Trebuie să-l dai gen sus, nu în jos. Filip, pulul meu. Nu. Merg ăștia. Mi-e frică să nu meargă proștii aia pe step-up.
Eleni cu Sepapului. Că mă bagă în Elea și în Flaviu și în Gabi. Uite așa dau sui. Aha. Eu așa dau sui. Ai văzut? Așa. Da, bine. Aș vrea să te văd. Eu așa dau sui. Dau Superman sui. Oh, no. No, ăla nici nu a băgat. În fine. Oh. Îi dau? O da case. În fine, hai, dăm. Dau eu. Ok. Bani, câte ori mai multe șanse să dai. Taci. Da, eram vreau să vii deodată cu mine. Că dacă pici să te văd. Deci. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stai că am ajuns la 15! Ok, Hai. wait. Stai să schimb niște viteze. Magda Cross. Filmești? Filmești. Oh! Ne legăm furios. Zi ceva interesant până mă leg. Să pot băga în videoclip. Deci, au făcut 60 de views în celălalt video. Deci, 60 Așa de oameni. mult? Cum să nu? M-am uitat eu la de 60 de ori la el de aia. Dar știi că nu se pun toate view-urile pe YouTube. Nu ți arată toate. No, și câte aveai? 10.000 cum ai spus tu? Cred că vreo 1.000.000. Da! De data asta o să ai 1.000.000. Deci, Dar deja trebuie să... Cred că m-o și suna Red Bull. da. No, dai tu primul. Ok. Oi de Încă, da. Ok. Îi dau eu? Da. Să nu vină ea. Nu vin, că stau. Ai! Ai! Să te duci în cap, da? Stai, O apeși în table, stai. nu știu, o să simți că cumva îți pleacă fața în jos și îți ridici picioare sus. În loc să Cu spor. dai numai mișcarea laterală, tu lași fața în jos și cu picioarele cumva un pic îți duci în sus. Aici, Bă, l-am dat bine. Eu m-am dus bine pe step down. De mă. Hai mă, că iară vin cărăuși. De rapid. Du-te și cu picioarele jos. Cu cadru. Că dacă nu te duci cu cadru, dai table-ul ca și Patrick și aia nu e bine. Nu e aș bine permis. deloc. Da, e ăla în bărm, cum îl cheamă? Casca albastră, cu albastru. Sau vrei să o dai ca și Patrick? Doar. Nu, vreau să dau bine. Am crezut că vorbiți de mine. Na. O să se bage Flaviu, par eu. O să uite, stai, vreau să fiu safe. Vreau să dau. Bă, deci cornei și nu sunt. Da, bă, frica mea numărul 1 e să mor. În fine, bă, frica mea numărul 1 e să se pornească aia fix când vin eu pe stepa. În fine. Ok, eu dau un win. Bă, s-ar putea.
Ce? Putu ruga tu n-o dai. N-am fost să mă uit. Ce să strâng? Acum ce facem? Unde mergem? Ce facem acolo? Adevărat. Ne jucăm Squid Game. De acolo ne ducem unde a început-o canalul. Pe CETA. Adică cealaltă ieri. Ia dă-te! Haide! Eu nu. Ah! Karim, ești furios? Da, ia. Să dea oamenii like și subscribe. Normal. No, aici, cred. Ah. Ok. No, bine, Elias, că știai tu mai bine. Acum dăm scările. Aici. Hai. Perfect.